Poveste scrisă de copil. Un proiect realizat de Centrul pentru Cultură și Arte Carmen Seculare, Neamț. Luca Gal, clasa a doua, școala generală numărul 3, Piatra Neamț. De Paște. Personajele: Alice, Ana, Narcisele dansatoare, domnul și doamna Grunfi, Turturica și Thomas. Alice: Ana, nu te mai juca, ai trebuit să începem pregătirile pentru Paște. Bine, bine, dar miroase atât de frumos a cozonac. Și văd că ai pus deja decorațiunile, puișorii, uite, iepurașul de pluș și ouăle decorative. Sunt deja toate la locul lor. Eu ce mai am de făcut? Păi cum ce? Ouăle cine le vopsește? Ok, bine, le vopsesc eu. Vezi că sună. De cine o fi la ora asta? De nu știu, să mă uit pe geam cine este sau o să deschid? Nu deschide. Intră Turturica Valvârteș. Bună, Alice! Bună, Ana! Turturico, de ce faci aici? Întreabă Alice. Ți-am adus cea mai bună trupă din pădure, așa cum mi-ai cerut adineauri. Ele sunt narcisele dansatoare! Vă las cu ele! Să le puneți în apă! Pa! Îi întinde buchetul de narcise care începe să danseze. Da, da, noi suntem! Da, da, noi suntem! Și ne bucurăm că vă cunoaștem! Mulțumesc, Turturico! Se aude Sameria. Asta bănuiesc că-i Thomas, m-a invitat la o plimbare astă seară. A venit mai devreme decât trebuia. E foarte nerăbdător. Intră, Thomas! Strigă Ana. Salutare, fetelor! Salutare, suntem gata de plimbare? Dacă suntem gata, atunci hai, vreau să mergem și vreau să văd dacă și-a mai decorat cineva casa așa frumos. Ba bine că nu, zise Alice. Pleacă toți trei pe străzile orășelului. Vedeți? Ce v-am spus? Aveți cea mai frumoasă casă din tot orașul. Hei, casa domnului Grunfi nu este decorată. Am auzit că domnul Grunfi este cel mai morocănos om din tot orașul. Mai morocănos decât mine. Poate chiar din toată țara. Eu zic să le facem o vizită, zise Thomas. Poate aflăm mai multe. Da, poate ai dreptate. Hai să mergem înăuntru. Dar mai întâi sunăm la ușă, domnișoară? Bine, bravo, e esențial să sunăm la ușă mai întâi. Dacă nu vrem să ne alegem cu o pedeapsă cruntă, sună la ușă. Cine e acolo? Deschide ușa, se uită la copii și se încruntă. Ce căutați pe proprietatea mea? Hai plecați imediat sau o să vă pară rău? Domnule, noi nu voiam decât să vă punem o întrebare. Atunci dați-i drumul, dar mai repede, că n-am toată ziua la dispoziție. Bine, atunci, în curtea dumneavoastră nu există niciun obiect care să arate că ne apropiem de Paște. Nu sărbătoriți Paștele sau pur și simplu nu doriți să vă decorați casa? Zise Ana. Știți ceva, nu-i treaba voastră. Și în plus, de când aveți voi dreptul să știți totul? Noi întrebam doar, zise Thomas. Nu mă interesează. Plecați la voi acasă sau unde vreți voi. Dar pe proprietatea mea nu. Nu am chef să vorbesc cu niște copii așa ca voi, curioși. Dornici să știe ce li se permite și ce nu li se permite și să căitori de nu se mai poate. Dacă vreți neapărat să știți, noi nu credem în prostiile astea cu Paștele. Hai, gata, plecați! Trântește ușa. E clar că nu putem scoate nimic de la el. Dar e atât de trist ce spune, dar trebuie să aflăm ce s-a întâmplat. De are atâta furie în el pentru un eveniment atât de important în viața tuturor creștinilor. Eu zic că mai încercăm o dată mâine, dar nu tot cu el, să încercăm eventual cu soția lui. Fetelor, știu, am un plan genial. Hai, Thomas, spune la ce te gândești, te rog, mai repede. Familia Grunfi iese la plimbare o dată pe zi după amiază, nu-i așa? Da, dar asta doar după ce se întoarce doamna Grunfi de la cumpărături, de la supermarketul de lângă casa lor. Păi bun, perfect! Atunci s-o întrebăm de ce nu cred dânsa și soțul ei în Paște. Și după aia vom încerca să readucem bucuria și lumina Paștelui în inima familiei Grunfi. Sigur, excelentă idee, foarte bine, bravo, Thomas. Bun, dar acum spune-ne ce trebuie să facem noi, ce avem de făcut noi, Tom. Bun, iată planul. După ce aflăm care este motivul pentru care familia Grunfi nu sărbătorește Paștele, vom avea de înfăptuit aceste sarcini. Ana, tu va trebui să le faci o vizită. Sigur vei fi primită în casă de către doamna Grunfi. Atunci o să le povestești despre cina cea de taină, s-a înțeles? Ok, sigur, nicio problemă. Tu, Alice, va trebui să îi întâmpini în timpul plimbărilor. Atunci le vei povesti ce înseamnă Paștele în inima unui creștin. Cum aduce el liniște, pace, lumină și toate cele frumoase în sufletele noastre. Bineînțeles, Thomas, gata, sunt de acord.
iar eu mă voi ocupa ca întâlnirile voastre cu ei să fie reușite. Alice iese în grabă, Ana încearcă să o prindă din urmă, iar Thomas își ia geaca și pleacă și el. O întâlnesc cu toții pe doamna Grumpy. Bună ziua, doamna Grumpy! Zise Alice. Bună ziua și vouă! Dar puteți să-mi spuneți Harriet? Da, bine, Harriet, zise Ana. Să știți că noi am fost la dumneavoastră acasă, l-am întâlnit pe domnul Grumpy, care a fost foarte morocănos cu noi. Ne-a spus că el nu crede în prostiile astea cu Paștele, cu... și mai mult după aia ne-a izgonit. Da, bine, nici nu mă mir. Așa e, așa e Paul, soțul meu. De fapt, el este cel care m-a convins să nu mai cred în Paște. Cum așa? Zise Thomas. Vă rugăm să ne spuneți și nouă de ce, adică, cum v-a făcut să nu mai credeți în Paște? Bine, uite, dacă sunteți așa de interesați, am să vă spun. Numele meu adevărat este Harriet Goodman. Înainte, eu și soțul meu eram credincioși, credeam în Paște și știam că Dumnezeu face minuni de Paște. Asta până acum 16 ani. Era prima noapte de Paște cu bebelușul nostru. Eu și Paul stăteam la masă împreună cu el, cu Ben. Paul a spus că se duce la bucătărie, uitase să aducă ouăle înroșite. Eu am auzit fereastra de la dormitor izbindu-se de perete. Era un pic cam răcoare și am fugit să o închid. Am strigat la Paul să se grăbească să nu atoarmă Ben înainte de a ne vedea, chiar dacă nu putea participa decât cu prezența, fiind prea micuț. Dar când m-am întors în living, am încremenit. Ben dispăruse cu tot cu scaunelul său micuț, cu iepurașul cusut de mâna mea, cu... L-am căutat cu poliția ani în șir, dar nu l-am găsit. Așa că de atunci noi nu mai sărbătorim Paștele. Și Paul îmi amintește de fiecare dată. Iar în seara de înviere stăm triști și așteptăm să se deschidă ușa și să auzim glasul copilașului nostru. Știu, pare imposibil, dar pentru noi speranța asta este singura care ne mai ține în viață. Doamne, dar îngrozitor, îngrozitor! Strigă toți. Știu, v-am spus deja prea mult, acum trebuie să plec, iertați-mă. La revedere! La revedere! A doua zi dimineață, Ana se înființează la ușa doamnei Grumpy, așa cum au vorbit. Sună la ușă. Cine? Eu sunt Ana! Ana, tu ești, intră, draga mea, te rog, ia loc. Mulțumesc! Voiam să vă spun o poveste despre cina aceea de taină. Domnișoară, dacă are legătură cu Paștele, spune o dar mai repede că n-avem timp de așa ceva. Bine, domnule, ok. Începe ea să povestească cu farmec, iar după ce termină, domnul Grumpy schițează un zâmbet slab. Spuneți-mi, domnule, acum credeți că puteți sărbători din nou Paștele? Mai ai puțin și aproape mă convingi. Păi da, cam asta a fost și treaba mea. Acum vă îmbrățișez, la revedere! Iese în grabă. Pe seară, Alice aleargă după familia Grumpy. Bună seara! Bună seara! Alice, vrei să te plimbi cu noi? Desigur, dacă toți suntem împreună, hai să vă spun câte ceva despre învierea Domnului. Și începe să povestească așa repezită cum e ea despre Iisus, despre viața acestuia, despre sacrificiul lui pentru noi toți. Domnule Grumpy, acum vreți să sărbătoriți Paștele împreună cu noi sau măcar singur, dar oricum să-l petreceți așa cum se cuvine? Da, Alice, uite, m-ai convins. Ce pot face oare pentru a vă arăta că îmi pare rău? N-am vrut să-mi întorc gândul de la așa o minune, dar supărarea din mine a fost mai mare. Dar puteți veni diseară cu noi la înviere. Puteți să stați cu noi. Bine, așa voi face. La revedere. Apare Thomas. Alice, Ana, cum a mers? Bine, zise Ana, dar nu văd cu ce ne-ai ajutat tu. Ei, cu ce v-am ajutat. Păi datorită mie ați găsit acolo unde ați vrut. Hai, bine, hai să nu ne mai certăm, zise Alice. Gata, hai să nu întârziem, la revedere. Vine și momentul învierii. Copiii se uită căutând din priviri pe domnul Grumpy. Se aude o voce. Bună, copii! Bună seara! Am venit la înviere așa cum v-am promis. Și vă mulțumesc pentru că mi-ați amintit ce înseamnă Paștele. Iertare, sacrificiu, bucurie. Hristos a înviat. Hristos a înviat, răspund toți. Iar biserica răsună de Hristos a înviat din morți, cu moartea premoarte călcând, și celor din mormânturi viață dăruindu-i.